Ok. Bun. Deci data trecută, ultima oară când am făcut, am discutat despre, în general, despre startup-uri și despre idei. Și acum rămăsese să luăm puțin mai sistematic, să discutăm elementele pe care le aveți voi de realizat. Și în particular astăzi o să discutăm despre Business Foundation, o să intrăm mai în detaliu. Bănuiesc că v-ați înregistrat aici nu, scuze, nu aici. Era vorba de aici, cu acesta. Nu prea așa, văd că și-au pus câțiva, și-au setat câteva persoane când prezintă să vă setați aici slotul în care doriți să prezentați. Bun. Despre Business Foundation, da? În primul rând, am discutat data trecută, pentru că am luat data trecută, acum mai multe cursuri, acum o lună, v-am dat exemple de câteva proiecte de la studenți, da? Însă dacă vă uitați, asta să dau, puteți să vă mai uitați și în anii trecuți, în old model, pentru că am lăsat cumva link-urile. Dacă puteți să vă uitați, au fost mai multe, deci la MPS echipe din 2020, puteți să vedeți mult mai multe exemple dacă mai aveți nevoie. Da. Și uite, dacă ne uităm la cel de aici, da? Era descrierea. Partea de startup. Aici sunteți și voi inventivi și puteți să vă faceți și un logo, acum și-au pus cei de aici în MyRecipe. Asta se face rapid. Sunt și site-uri specializate în care puteți să vă faceți logo. Sau vă faceți voi rapid pe cum se numește? Într-un PowerPoint sau ce aveți voi la îndemână, orice alte program din acesta de design. Bun. Partea de motivație, iarăși, nu trebuie foarte mult. Am pus în mod special și niște indicații aici. Pentru mine, concizia e un lucru bun. Deci dacă încercați într-o foarte compact să prezentați lucrurile, e foarte bine. Și asta e, într-un fel, și o artă aceea de a comunica niște idei într-un mod concis și clar. Da? Deci, cumva, să fie clar despre ce e vorba. Aici este, da, deci motivație, evoluția,
ideea este cum am putea îmbunătăți activitățile zilnice, da? Și partea de mâncare în particular. Parcurgerea unei rețete prin intermediul comenzilor vocale. Apoi, descrierea sumară a produsului, serviciului, aplicației, proiectului. Da? Dar, încă o dată, din nou, dacă este cât mai scurtă, cu atât mai bine. Deci nu trebuie să vă lungiți foarte mult. Așa aici văd că au pus o pagină și jumătate. Da, deci o aplicație care oferă rețete de mâncare și pot fi și ascultate, poți să vezi mai multe lucruri. Deci cumva în partea asta spuneți puțin în cuvinte funcționalitatea, da, cumva user story-urilor, dacă vreți. Bun, și apoi apare partea de analiză SWOT, da? Deci cumva începe partea de analiză SWOT, care este aceasta strength, weaknesses, opportunities and threats. Vedeți aici, aceasta a fost făcută în Creately, dar orice tabel este în regulă. Aici n-am mai pus, dar pentru fiecare dintre lucrurile de aici puteți să mai căutați pe internet, dar aici este destul de clar, da? În care, în primul rând, avem punctele tare ale unei aplicații, da? Adică de ce, care sunt avantajele, da? Apoi este partea de weaknesses, care sunt punctele slabe, și apoi opportunities and threats. Opportunities, deci astea sunt mai mult din punct de vedere tehnic, primele două, da? Deci cumva, iar acestea ar fi din punct de vedere al business-ului, din punct de vedere, să zicem, al managementului, da? În sensul că aici avem opportunities, sunt ce categorii de clienți, să zicem, abordați și de ce puteți să-i abordați și de ce ar avea succes până la urmă. Da? Deci, cumva, acestea ar fi din punct de vedere business, iar pericolele sunt, de fapt, au legătură destul de mult cu partea asta de riscuri. Deci aici este partea de threads, se suprapune cu partea asta de riscuri pe care trebuie să o dezvoltați separat. Da. Mă rog, și aici puteți să discutați, da, și din punct de vedere al proiectului și din punct de vedere al echipei. Deci vă gândiți atât la dar vedeți că zice aici helpful, harmful, external origin, internal origin. Da? Deci partea asta este proiectul în sine și partea asta, să zicem, e partea relația proiectului cu mediul. Da? Deci oportunitățile și pericolele pe care le poate. Ok. Mă rog, aici nu sunt foarte relevante, dar SWOT puteți să căutați, de exemplu, startup. Și vedeți că sunt o grămadă de exemple. Puteți să vă
inspirați. Scopul este să învățați. Puteți să vă uitați la exemple de pe internet. Puteți să vă uitați la exemple de la alți studenți. Da, de aici. Am zis, uitați-vă pe cursul de anul trecut. Ok. Asta e destul de clar. Pe măsură ce îl faceți, o să vă dați seama cum funcționează. Apoi, foarte important, partea asta cu market analysis. Trebuie să răspundeți la întrebările acestea. În primul rând, cine mai face același lucru? Și o comparație cu alte soluții folosind o matrice cu funcționalități. Da? Deci și avantaje și dezavantaje. Deci aici e destul de clar. Ia să vedem cei de aici dacă au... Da. Efectiv, trebuie căutat pe internet aplicații asemănătoare sau business-uri asemănătoare sau proiecte asemănătoare. Da? Și aici, de exemplu, ei aveau o aplicație cu rețete și au pus o listă de 4 competitori, fiecare descriși cu câte un paragraf, și apoi e partea asta de comparație, o matrice. Adică puneți deasupra competitorii, da? Deci asta este această matrice de care discutam aici, da? Deci matrice, unde aveți pe sus competitorii și aici funcționalitățile. Și apoi la fiecare funcționalitate spuneți ce oferă aplicația voastră și ce oferă celelalte aplicații. Da? Evident că, în principiu, aplicația voastră ar trebui să aibă să nu fie o aplicație care să aibă același pattern ca al vostru. Deși chiar și acolo nu e o problemă, pentru că sunt multe și aplicații care fac același lucru și totuși unele sunt mai de succes decât celelalte. Da? Pentru că au o interfață adică nu ține totul de funcționalitate, ci și de ce incentives sunt date, ce interfață este oferită, modelul de business. Da? Deci sunt mult mai multe lucruri care contează pe lângă funcționalitate, dar e bine să fie clarificate funcționalitățile și comparate cu competiția. Da? Pentru că dacă la un moment dat ceilalți oricum fac chestia asta și au deja experiență, se presupune că e mai greu să intri, să oferi ceva în plus. Dar, mă rog, nu e niciodată imposibil. Bun. Și apoi o parte de avantaje și dezavantaje, eventual dacă nu este încă deja suficient de clar. Iarăși puteți să explicați puțin avantajele și față de celelalte și, evident, dezavantajele. Ok. Bun. Partea de tehnologie. Asta vă pricepeți foarte bine. Nu mai e nevoie să intru foarte mult. Asta ați făcut și la lucrările de licență. E important, dar pentru că e vorba normal de startup-uri pe care le implementați voi, între ghilimele implementați, trebuie să stabiliți
ce anume tehnologii folosiți. Da? Nu știu, aici. Da, aici fiind o aplicație în mobile pentru Apple și spun că folosesc limbajul Swift și apoi în spate framework cu Spring, Hibernate și cu Java 8. Apoi bază de date, da. Deci, încă o dată, nu trebuie foarte mult aici. Vedeți, o pagină suficient. Poate ar trebui menționat și aici, da, deci maxim o pagină. Ce se întâmplă? Ce zice? Stai puțin că e ceva ciudat. De ce este proiectul activat? O secundă. Nu, că cred că aveam activat comentariile. Ok, am lăsat... se poate comenta, ok. E în regulă. Asta e să-mi... Ok. Acum partea de riscuri. Are legătură, cum am spus, cu threads. Riscurile sunt foarte importante și, în general, cumva, o analiză de riscuri bune este esențială într-un startup. Și era discuția aceasta că un startup sau în cazul unui startup riscurile sunt mai mari, high risk, high gain. Da? Deci cumva sunt riscuri mari și posibilitatea de câștig mai mare. Însă, aici e o observație. Riscurile sunt mari, mai mari decât la un proiect obișnuit, să zicem, dar ele, să zicem, dacă sunt bine controlate și bine identificate, nu sunt așa de mari probleme, ca să zic așa. Deci, partea asta de riscuri este foarte, foarte importantă. Și sunt mai multe tipuri de riscuri, da? Tehnic, din punct de vedere tehnic al implementării, din punct de vedere al proiectului în sine, deci managementul proiectului, sau din punct de vedere al business-ului, da? Faptul de a fi în stare să, pe de o parte, să ai clienți, să câștigi clienți și pe de altă parte să-i păstrezi. Da? Deci după este riscul, tipul riscului și apoi mai sunt încă două componente. Impactul asupra proiectului, adică chiar dacă e un risc, să zicem, frecvent, la faptul că există, să zicem, poți să ai multe bug-uri în aplicație. Asta e foarte, foarte frecvent, da? Deci cumva probabilitatea de apariție este destul de mare, dar uneori bug-urile, dacă sunt foarte mici sau să zicem pot fi, nu au un impact așa de mare. Depinde, normal, dar contează
cât de mult ar putea afecta un anumit aspect. Deci, dacă tu ai o echipă de 3 persoane și îți pleacă 2 persoane, impactul este foarte mare. Da? Deci riscul de a-ți pleca oamenii în funcție de dimensiune contează, impactul poate fi foarte mare și atunci este în pericol întreg proiectul. De asta trebuie analizat și apoi sunt niște planuri de răspuns. Să vedem dacă cei de aici au făcut. Da. Deci, aplicația se defectează, ce ziceam noi. Din punct de vedere este tipul tehnic, probabilitatea de apariție scăzută, impactul foarte ridicat. Mă rog, depinde de... Și apoi planul de răspuns, mă rog, vor încerca să remedieze problemele. Există un pipeline de deploy, fixuri, mă rog. Apoi, partea de single point of failure. Deci, dacă depinde aplicația de un API care furnizează rețete și API-ul acela e down, ce faci? Da? Deci, impactul e foarte mare că nu o să-ți mai meargă aplicația. Da? Dar probabilitatea este scăzută pentru că de obicei există ceea ce se numesc SLA-uri, Service Level Agreements, pe care furnizorul ți le oferă. Da? Și el are în spate cloud, mai multe servere. Da. Și aici s-au gândit și la un răspuns, în sensul că, să zicem, își fac ei o mică bază de proprie de informații cu câteva rețete și atunci, dacă API-ul cade, evident că nu poți să oferi aceeași funcționalitate, dar să zicem, poți să dai acolo câteva rețete local. Da? Deci, să zicem, să nu ți se ducă toată funcționalitatea, încerci să păstrezi, să zicem, anumite chestii, să ai o mică alternativă la rețetele, să ai măcar ceva. Ok. Aici ce mai este? Produsul nu atinge numărul de utilizatori estimat. Aceasta este din punct de vedere al business-ului. Există un risc ca pur și simplu să nu ai numărul de utilizatori. Da? Probabilitatea e ridicată, mai ales la un startup nou. Impactul evident că e ridicat, că dacă nu ai utilizatori, nu o să-ți meargă business-ul. Și acum e vorba de încearcă să schimbe planul de marketing și de targeting, da? Deci de targetare a utilizatorului. Deci asta în funcție de, dacă văd că nu sunt suficienți utilizatori, încearcă să investească mai mult. Ce se mai practică uneori, dar nu am menționat aici, uneori, pe lângă tip, probabilitate, impact, plan de răspuns, se adaugă și costurile implicate într-un asemenea risc. Da? Și aici, de exemplu, am putea avea un cost asociat în sensul că, poți să zici, se va investi încă, să zicem, 10.000 de euro pentru marketing, pentru ad-uri, astfel încât să obții mai mulți utilizatori. Da? Deci, pe lângă partea asta, uneori se pune și costurile care sunt implicate. Nu știu, hai să punem, dar opțional, costuri asociate unui risc sau rezolvării asociate, da,
asociate unui risc. Dar am pus aici opțional, deci nu e neapărat necesar să puneți. Bun. Deci asta au fost detaliile despre soluția propusă. Acum, urmează partea de planificare, da? Deci este partea de project management. Și aici trebuie descris partea de planificare. În sensul că câți membri și ce roluri au fiecare. Iar apoi, deci aici am pus obligatoriu, o diagramă Gantt. Da? Diagrama Gantt este un mod de a reprezenta, să vedem. Mă rog, aici este mai sumară. Este un mod de a reprezenta în timp, deci pe component avem sus pe această axă timpul în care se desfășoară proiectul, iar pe partea aceasta avem task-urile, dar și oamenii asociat task-urilor. Aici nu sunt puși oamenii, poate sunt puși mai sus. Sunt puși, mă rog, aici în text. Bun. Deci, asta e parte de project management. Da? Aici au pus că sunt toți cei 4 membri ai echipei care au făcut proiectul de la curs. Dar voi puteți să vă imaginați orice scenariu în care și angajați alte persoane din exterior. Da? Deci, cumva, echipa este mult mai mare, inclusiv pe partea de marketing, pe partea de vânzări, eventual contabilitate sau alte chestii de genul ăsta. Dar, încă o dată, fiecare vă stabiliți, dacă voi stabiliți că, ok, presupunem că cei 4 membri sunt suficienți și pot să joace mai multe roluri, e ok. Contează să aibă sens și să fie consistent. Da? Deci, partea asta de planificare, când și pe ce task-uri. Și apoi reprezentarea aceasta grafică. Aici văd că au pus sarcinile, da? Cercetarea pieței, colectarea cerințelor, specificație, arhitectură, model de date, analiza costurilor și, mă rog, aici astea sunt sarcinile comune și apoi sunt sarcini individuale, partea de implementare și-au pus ei. Deci presupuneau că chestiile asociate proiectului le fac toți. Și apoi partea de fiecare s-au împărțit. Da, deci primul și-a ales partea de back-end development și au spus ce funcționalitate implementează. Apoi Cristian tot pe back-end, dar și-a ales alte task-uri. Apoi a fost partea de dezvoltarea aplicației în sine. Și apoi au mai avut alte task-uri alții, da? Deci parte de database. Aici granularitatea acestei părți depinde de voi. Voi stabiliți cât. Aici ei au făcut puțin mai detaliat, dar voi puteți să vă organizați în alt mod. Deci nu există un format. Important este să fie clar. Da? Deci aici e destul de clar fiecare ce face. Și
Și apoi vedeți diagrama Gantt, în care au cercetarea pieței, colectarea cerințelor, crearea specificațiilor, arhitectura, modelul, funcția de căutare de rețete. Au pus câteva, da? Și se vede aici și durata, da? În zile. Dar ce nu se vede aici este și fiecare. Bine, v-am zis, au pus anterior în text, dar de obicei se mai pune și în diagrama Gantt, se asociază în funcție de tool-ul pe care îl folosiți, puteți să vă adăugați și persoanele care au lucrat. Aici se vede durata unui task, să zicem, ceea ce iarăși nu este vizibil și, mă rog, nu am cerut explicit, dar e bine, e acea noțiune de person day sau person months. Da? Deci este o diferență între, mă rog, sau person days sau man days, între durata calendaristică, adică în ce perioadă are loc un task și cât de efort este implicat în această perioadă. Pentru că dacă aveți, să zicem, 2 săptămâni, dar aveți 4 persoane care lucrează timp de aceste 2 săptămâni, efortul total este de 4 persoane ori 2 săptămâni. Deci sunt 8 săptămâni sau 8 person weeks implicate. Și atunci, de fapt, acest efort de 8, adică e diferit față normal de situația în care avem o singură persoană care lucrează timp de 2 săptămâni. Pentru că atunci vor fi 2 person weeks, pe când dacă sunt 4, vom avea 8 person weeks sau person day sau person month. Și acesta este un aspect important, deoarece atunci când se calculează costurile, trebuie luate în calcul person weeks. Nu e suficient partea asta adică informația că a avut loc un task timp de 2 săptămâni e bună pentru planificare, dar tu nu știi cât efort a fost sau trebuie depus în acea perioadă. Da? Și atunci, la partea de costuri, trebuie cumva rafinat puțin și definit, mă rog, aici e făcut ok, dar într-un mod, să zicem, dacă se face planificarea și sunt date detalii și despre person days și person months, da? Atunci este mult mai ușor de calculat, de făcut estimarea costurilor, pentru că se preiau automat de deasupra. În funcție există tool-uri care, de exemplu, dacă faceți cu... hai să revenim puțin. Să ne uităm pe... Deci, ați înțeles, bănuiesc, partea aceasta cu diagrama Gantt. Și acum sunt diverse tool-uri pe care puteți să le folosiți pentru a face diagrame Gantt. În primul rând, sunt tool-uri online. Asta e Gantt Chart Tools. Parcă uneori în Wikipedia mai dădeau. Nu, list of... Da, nu, aici e which includes specific
Gantt chart. Da, mă rog, sunt doar două. De obicei, uneori mai aveau liste de tool-uri. Da, deci dacă căutați fără Wikipedia, Gantt Chart Tools, găsiți, sunt multe, pentru că chestia asta e clasică și aproape majoritatea proiectelor, când cer o descriere, vor să includă și asemenea tool-uri. Dacă vedeți, sunt top 10, top 12, sunt zeci de tool-uri pe care puteți să le folosiți. Da? Sunt și tool-uri online, însă puteți să folosiți, de exemplu, dacă pentru chestii mai sofisticate, Microsoft Project. Da. Aveți, eu știu că aveați licență prin programul acela de, nu mai știu cum se numea, Microsoft Academy, whatever, nu mai țin minte cum. Deci, cu contul de la facultate, eu țin minte că puteați să, adică cel puțin anii trecuți era posibil, n-am mai verificat acum, dar puteți chiar și să faceți un trial dacă doriți. Este mult mai avansat, deci și aici puteți adică vedeți că există acest Gantt chart, e aceeași idee, dar în spate, pe lângă task-uri, puteți să asociați și persoanele și puteți să asociați și cât se implică persoanele respective, care sunt dependențele între task-uri, da? Vedeți aici, și apoi puteți să puneți milestone-uri, se pot calcula costurile. Deci dacă folosiți un asemenea tool mai puternic, automat partea asta de costuri și estimări o face tool-ul. Da? Deci cumva cu un tool puternic puteți să aveți partea asta realizată, cum îi zice, într-un tool. Da. Da, vedeți aici, se pot pune, deci, task-urile, cine e asignat pe task, câte zile, dar și apoi câte zile e implicat fiecare și apoi se calculează costul. Mă rog, nu mai intru în foarte multe detalii, dar v-am spus că cu cât e tool-ul mai puternic, cu atât puteți să faceți. Altfel sunt tool-uri de tipul acesta, da? Gantt Pro, care la fel vă asociați task-urile, relațiile dintre ele, mă rog, și cine, vedeți și aici au costuri, valoare, cine e asignat pe fiecare dintre task-urile respective și apoi puteți să vedeți, să generați și costuri și așa mai departe. Încă o dată, depinde de tool-ul pe care vreți să-l folosiți. Sunt altele mai simple sau puteți să folosiți chiar și da, deci vedeți aici cine e asignat, pe ce task-uri, durata și automat aveți și reprezentarea grafică. Vedeți aici mai multe. Sau puteți să folosiți un Excel. Deci pentru Gantt chart se poate folosi foarte bine un Excel în care aveți aici timpul și vă puneți în coloane task-urile. Da? Deci puteți orice variantă este ok. Dar trebuie să o includeți ca să fie vizibil ușor și reprezentarea cum organizării proiectului.
Ok. Bun. Haideți să vedem în continuare. Deci v-am zis, căutați voi tool-uri și tool-urile vă vor ghida, să zicem, în mod automat. Urmează o parte importantă pe care e un skill important în sine, să evaluați costurile. Și aici trebuie să încercați să fiți cât mai precis, evident, nu să vă pierdeți în detalii, dar să fie clar că acoperiți, înțelegeți costurile care pot apărea. Da? Și aici sunt foarte bine structurate de către cei care au făcut proiectul. Există niște costuri inițiale și apoi niște costuri recurente. În cazul ăsta lunare sau chiar anuale, iar cele lunare pot implica costuri salariale, costuri pentru firmă și costuri pentru tehnologii. Și aici, dacă ne uităm, ei povestesc puțin. În primul rând, își iau un anumit, își iau, să zicem, echipamente sau mese, birouri. Da? Astea sunt niște costuri inițiale care se amortizează în timp. Aici e foarte frumos făcut în tabel cât costă o chestie, câte bucăți sunt cumpărate și se obține o sumă pentru costurile inițiale. Apoi costurile lunare. E foarte bine că sunt explicate cu salariile juristului, contabilului, da. Program full-time pentru primele 6 luni și apoi sunt detaliate cât costă salariul, numărul de luni și sunt făcute calculele. Mă rog, aici e în Word, dar vă faceți în Excel, normal, ca să fie calculele făcute automat. Vedeți, cu chirie, încă o dată, o observație importantă. Costurile, de obicei, adică am observat greșeala asta frecvent, au fost puse salariile nete. Deci, cumva, net înseamnă cât ia în mână. Și atunci, de exemplu, cei care făceau proiectul știau cam cât luau ei la firmă și puneau acolo la costuri salariul. Zicea, da, ok, am un programator full-time pe care îl plătesc 1500. Și întrebarea era, 1500 primește el în mână sau 1500 sunt costurile totale? Pentru că costurile totale înseamnă toate taxele, contribuțiile, impozitele și acestea sunt mult mai mari. Dacă ne uităm la calculator salarii, da? De exemplu, pentru da. De obicei, eu am un Chrome unde am toate adblockerele. Și aici, când n-am adblockere în Safari și... Da? Deci, dacă ne uităm pentru un salariu de 2500 net, da? De fapt, sunt costuri totale de 4600. Da? Deci de la 2600 până la 4600 e o diferență de 2000 de lei. Și mulți studenți, am văzut, puneau salariile nete. Astea sunt costurile. Da? 2600 ori nu știu cât. Dar de fapt trebuie puse 4600 pentru că sunt toate aceste taxe care trebuie plătite către stat. Da? Și ok.
Da? Deci aici când puneți salariu, este salariu lunar brut, cu totul. Și numărul de luni și haideți să facem în continuare ca să terminăm, chiar dacă ar fi acum pauză. Avem denumiri, care mai sunt costuri recurente, chirie, parcare, da, pe număr de luni, că era vorba de un an. Și ca să pot să calculez pe un an. Și apoi mai au costuri lunare pentru GitHub. Acum GitHub și-au mai, dacă știți, pentru 5, unde era? De când au fost cumpărați și de Microsoft. De exemplu, aveți varianta asta cu free, unlimited, private, public repositories. Da? Și atunci depinde dacă chiar ai nevoie de funcționalitatea asta sau e ok și fără. Da? Aici au pus și API-ul. Se presupune că aplicația apelează niște API-uri și apelurile la API costă fiecare, sau, mă rog, aici văd că sunt niște costuri lunare, bănuiesc, sunt estimate. Da? 5100 și atunci mai au aici App Store. Deci ajung la 98.000 de dolari, să zic în cazul ăsta, pentru toate costurile inițiale cu costurile anuale pentru primul an. Da? Apoi trebuie făcută o analiză cost-beneficiu și aici am pus două chestii importante. Return on investment. Da? Este un concept foarte important și în viața reală. Da? Deci, tu investești o sumă de bani, să zicem, investești 100.000 de euro și return on investment, tu trebuie să câștigi, să-ți acoperi să-ți acoperi investiția și să ai și un return, adică și să câștigi ceva peste, că altfel n-are sens să faci, da? Și atunci, return on investment înseamnă exact diferența dintre cât ai, adică cât ai câștigat peste cât ai investit, împărțit la cât ai investit. Și făcând un calcul simplu, să zicem dacă tu ai câștigat 100, ai investit 100.000 de euro și ai câștigat 150.000 de euro, return on investment, deci cumva ce ți se întoarce după ce ai făcut tu investiția de 100.000 de euro, este diferența, da? Deci tu cumva ai câștigat 500.000 de euro, 50.000 de euro. Da? Și atunci îi scazi pe aceștia 100, ai 50.000 de euro și împarți la investiție făcută. Da? Și atunci ai obții 50%. Da? Deci cumva return on investment este 50%. 50% este foarte bine. Pentru că degeaba să zicem dacă tu adică investești 100.000 de euro și câștigi 101.000 de euro, da, te gândești, da, ai câștigat o grămadă de bani, 100.000 de euro, 101.000 de euro, dar ai și investit 100.000 și atunci acolo return on investment era
1000 de euro. Și atunci 1000 de euro raportat la cât ai investit 100.000, e doar 1%. Iar 1% e foarte puțin. Asta 1% ți-l scoți și dacă ții banii în bancă. Deci cumva, și atunci fără să faci nu știu cât efort. Da? Deci ăsta, acest parametru, să zicem, sau indice, este foarte important. Da? Pentru că tu vrei să... Bine, depinde. Să zicem, în partea asta de outsourcing, de obicei, cred că e pe la între 5 și 20%, cam așa e return on investment. Pe când ai tu business-ul, deci outsourcing mă refer când sunt multe firme românești care iau proiecte din străinătate, le rezolvă și dau înapoi. Adică livrează proiectul în sine. Deci cumva își vând timpul. Pe când dacă ai un proiect, un startup care poate să scaleze și tu cu aceeași investiție să se ducă să câștigi 100.000 de user și fiecare dă câte €1, să zicem, iar tu ai investit doar 20.000 de euro, deci cumva return on investment poate să fie de 300% sau 500% sau 1000%. Da? Deci poate scala foarte mult. Dar, încă o dată, e important ca pe lângă costurile să fie făcut apoi ce se poate obține, da? Și apoi analiza aceasta, pe de o parte, am pus doar două elemente, return on investment și despre return on investment, v-am zis, găsiți o grămadă de informații, da? Sunt multe, dar formula e foarte simplă, da? Aveți cât ați câștigat minus cât ați investit supra cât ați investit. Mai sunt și variații în care se pune suma totală și așa mai departe, dar v-am zis, asta e cea mai simplă versiune. Și ce mai există, iarăși, payback period. Payback period înseamnă timpul în care tu îți amortizezi investiția. Adică dacă ai pus 100.000 de euro și tu la final câștigi 150.000 de euro, dar contează și în câți ani. Că dacă tu faci ăștia în 100 de ani, nu e în regulă. Tu trebuie să ai un payback period, adică să zicem în 2 ani reușești să-ți acoperi investiția și apoi în următorii 2 ani mai câștigi încă pe atâta, dar fără să mai ai aceeași investiție, adică cu o investiție mult mai mică, ulterioară. Da? Deci, payback period înseamnă perioada în care îți amortizezi investiția și apoi când ești pe plus. Da? Și iarăși este foarte important ca această payback period să fie cât mai scurtă posibil, pentru că cu cât este un proiect mai mare, cu atât cresc riscurile de care discutam aici, cu atât pot crește cheltuielile și atunci return on investment va fi mai mic. Da? Deci, iarăși, dacă căutați payback period, este perioada în care îți amortizezi costurile. Da. Vedeți aici niște formule. Se pot calcula în an de an, da? În sensul că
Ia să vedem, studenții aceștia au făcut ceva în genul ăsta. Da, ok. Da, aici e iarăși un exemplu foarte bun. Deci analiză cost-beneficiu. Au formula, da, câștigurile obținute minus investiție supra costul ori 100 ca să obții, ca să fie ca un procent, da. Și au făcut aici iar payback period, perioada de timp necesară pentru recuperarea investiției, da. Deci au fost cheltuielile și aici au avut și veniturile. O să ne uităm imediat la cum au calculat veniturile. Și apoi aici au spus profitul, da? 200. Deci se pare că începând cu, deci payback period în cazul ăsta a fost al 3-lea an, pentru că deja aici, vedeți, au fost pe plus cu profitul, adică diferența între cheltuieli și venituri. Și apoi au calculat ei care a fost faptul că a fost un return on investment de 63%. Da? Deci v-am zis, se poate înmulți cu 100 ca să discuți în procent. Ceea ce 63 e foarte bine. V-am zis, pentru un business de outsourcing este până în 20%. Pentru un business din ăsta în care ai clienți mai mulți și poți să scalezi, deja de la 50% este un return on investment sănătos, între ghilimele. Și ce am sărit anterior, dar trebuie să e foarte important. Am pus aici modele business. Da? Cum se pot câștiga bani. Da? Și aici sunt mai multe variante. Revenue înseamnă efectiv ce moduri de a obține bani. Și aici sunt exemple. Ad-based revenue model. Da? Ai o aplicație, un website și îți pui reclame în aplicație sau pe site și tu câștigi bani din faptul că oamenii se uită la reclame sau dau chiar și click. Aici sunt prezentate avantaje și dezavantaje. Da? Și spun, de exemplu, cu AdSense-ul ăsta de la Google, poți să câștigi între 5 și 10 dolari la 1000 de vizualizări. Da? Dar evident că dezavantajul este și faptul că poate pe utilizator îi deranjează reclamele. Da? Apoi, affiliate revenue, în care tu îți pui în aplicație link-uri la alte site-uri. Deci, cumva, nu sunt un loc unde ai ad-uri, ci cumva direct ai link-uri, spui, da, îți dă nu știu ce firmă de mașini sau de distribuție de mâncare, link-uri și tu promovezi anumite restaurante, să zicem. Dacă ai o aplicație de rețete culinare, pentru că are legătură, să zicem. Da? Deci cumva, iarăși, sunt discuții cu avantaje, dezavantaje. Ok. Transactional, în sensul că, efectiv, plătești direct pentru, adică nu e aplicația gratuită și tu îți faci din reclame, ci direct din plată îți plătești pentru aplicație sau varianta aceea premium.
transaction e pentru o chestie. Da? Pe când aici există varianta cu subscription. Da? Cineva plătește $5 pe lună și obține anumite avantaje sau anumite față de varianta free. Iarăși, se discută avantaje-dezavantaje. Mă rog, asta poți să vinzi direct prin aplicația ta anumite chestii și tu îți păstrezi 1%. Mă rog, direct sales, channel sales, în care tu îți vinzi produsul prin alte persoane. Da? Îți promovezi, adică, mă rog, asta e mai puțin relevantă pentru varianta voastră, să zicem. Varianta voastră, vreau să zic scuze. Pentru startup-urile acestea tehnice. Mă rog, iar partea de sales, retail, dacă vinzi un produs efectiv, mă rog, cum îl vinzi, dar iarăși noi discutăm despre software aici, nu se pune. Sau varianta aceasta freemium, în care ai o parte din servicii free și altă parte, anumite funcționalități avansate sunt date, tocmai am văzut la GitHub. Da? Da, ai o variantă free și variantă care cu 4 user pe $1 pe lună, pe user, sau 21, în care ai alte feature-uri. Ok? Și ei au pus aici două modele. Model bazat pe reclame. Va fi gratuită, dar userii nu au acces la toate funcționalitățile și le prezintă ad-uri în aplicație și respectiv varianta asta freemium cu subscription. Da. Ce lipsește în această nu lipsește. Văd că da, nu, explic aici. Trebuie făcute calcule cu câte, deci partea asta de model business de beneficii, da? Deci cumva câte scuze, unde este aici? Cum vor fi câștigați bani, da? Și aici zice, după 3 ani de existență, așteptăm să trecem de bariera de 100.000 de utilizatori, dintre care 10.000 au conturi premium. Da? Și atunci au calculat ei, au 10.000 conturi premium și fiecare plăteau câte, nu mai știu cât ziceau că era un cont premium, $5, parcă, ceva în genul ăsta. Și atunci calculau câți bani câștigă, da? Aici au făcut și niște simulări cu câți utilizatori ar avea și câți abonați. Apoi, da, deci în anul 3 au cheltuieli de 60.000, promovare de 150.000, care este foarte, foarte bine, că nu crește așa de obicei numărul de user de la sine. Apoi ei câștigă niște, mă rog, prin bucătării, restaurante. Aici ar fi fost mai bine să fie cu minus, minus, plus, plus, plus. Cumva ca să se vadă mai clar cum au fost obținute. Deci aici ar fi fost bine minus, minus, plus, plus, plus. Și atunci faci suma și vezi ce ți-a rămas. Da.
Deci aici poate ar fi bine să menționez eu. Model business, plus estimări câștiguri. Estimări câștiguri și apoi cost-beneficiu, da. Ok. E clar, da? Și la final avem acest lean canvas, adică un template care prezintă în principiu tot ce a fost anterior într-o singură pagină. Și aici v-am dat niște un template, un PowerPoint cu template-ul, dar puteți să vă faceți și voi singuri. Da? Aici vă completați. Sunt problema în sine pe care vrei să o rezolvi cu aplicația ta, soluția, cele 3 puncte diferențiezi, niște metrici, da? Și apoi de ce tu te diferențiezi față de alții și cel mai mare avantaj față de alții, ce tipuri de clienți ai, useri și early adopters, costurile și respectiv veniturile. Da? Și aici am mai pus erau niște exemple. Deci explicații. What is your solution? Nu știu ce. What to do? What you do? Și mai sunt niște exemple aici, da? Vedeți, astea sunt chiar și editabile și puteți după aia să vă faceți un screenshot și gata. Deci puteți să vedeți aici, mă rog, canalele în care vindeți, cine ar fi primii utilizatori, key metrics, downloads, frequency of use, in-app purchases, adică la ce te uiți, ce urmărești din aplicația ta, costurile și partea de unde se câștigă bani, să zicem. Da? Deci sunt destul de clare, zic eu. Da, deci este încă un mod de a prezenta succint întreaga. Iar apoi, vedeți că mai există aici, v-am mai pus încă 3 exemple. De asemenea, business plans. Ok. Deci aveți exemplele acestea și mai aveți și exemplele și încă aici am mai multe
exemple. Bun, deci cam asta aveam eu să discut cu voi astăzi. Dacă aveți voi întrebări. Cum sunteți cu proiectele toate? E tot în regulă? Deci de acum oricum și de data viitoare putem să discutăm ca de obicei marțea la laborator despre proiectele voastre. Ok. Păi nu știu, atunci dacă nu mai e altceva, ne oprim aici, că oricum am făcut și fără pauză. O să pun și videoclipul pe Moodle și ne auzim data viitoare. Ok? Bine, atunci opresc înregistrarea.